Slăviți să fie Domnul! Apoi Domnul Dumnezeu a sădit o grădină în Eden spre răsărit și a pus acolo pe omul pe care îl întocmise. Domnul Dumnezeu a făcut să răsară din pământ tot felul de pom, plăcuți la vedere și bun la mâncare, și pomul vieții în mijlocul grădinii, și pomul cunoștinței binelui și răului. Domnul a luat pe om, l-a așezat în grădina Edenului ca să lucreze și să o păzească. Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Amin. Vă rugăm să reocupați locurile. Mulțumim Domnului că suntem la părtășie. Noi, la invitația fratelui Ilie, am fost la Michereca, acolo am slujit într-o slujire publică, o evangelizare, în drum spre casă. Ne-am oprit dimineața la Biserica Speranța din Oradea, acum la dumneavoastră la Cluj, și de aici mergem acasă și rugați-vă pentru noi să ajungem cu bine. Amin. Așa cum spuneam și la Oradea, frate spunea, nu tăia din predică, vorbește mult, la Oradea spuneam fratelui Mariș că ei m-au luat pe mine, nu eu pe ei. Acum ei sunt mai importanți ca mine și nu voi vorbi mult. Dar știind că vin încoace, am cerut de la Domnul un cuvânt pentru dumneavoastră în mod special. Și mi s-a dat nu o predică, mi s-a dat un titlu de predică. Eu de regulă nu pun titlu la predică, dar acum mi s-a spus așa. Mie titlul nu mi s-a părut logic, am vrut să fug de gândul ăsta, n-am putut, n-am predicat de aici niciodată și o trebuie după titlul care l-am primit de la Domnul să caut și predica. Și aș vrea să vorbesc în seara aceasta despre mărunțișuri mari. Nu-i logic. Știu că n-are nicio logică, dar nici când păcătuim noi n-avem nicio logică. Nu-i nicio logică nici când păcătuim. Despre câteva lucruri aparent mărunte, pe care de multe ori nu le luăm în seamă și ne costă enorm. Eu am înțeles totuși că nu-i seara de evangelizare. Vorbesc în seara asta cu creștini cu stade vechi în pocăință. Și am înțeles totuși că Dumnezeu e un Dumnezeu și al amănuntelor și al detaliilor. Când oamenii au cercetat universul ca să fie mai ușor de asimilat, de înțeles, toate stelele astea de pe cer le-au împărțit în grupuri. După aia grupurile în roiuri, roiurile în galaxii, galaxiile în sisteme, sistemele în planete și ajungem la Pământ. Noi facem parte din sistemul solar, din galaxia Andromeda, Calea Lacteei, vecin cu Andromeda și cu norul uriaș al Magellan. Astea toate le-a creat Dumnezeu. Dumnezeu e la capătul universului, era are puterea să comprime, să dilate timpul, la el o zi ca 1000 de ani, 1000 de ani ca o zi, e Dumnezeu. Și într-o zi Dumnezeu, care aruncă stelele pe boltă din mâna lui, corectează traiectoria planetelor, s-a apucat să deseneze. Și-o desena niște furculiți, niște ulcele, și i-o dat hârtia lui David, a spus, așa să fie furculițele în templu. Eu m-am oprit. Dar furculițe din templu e treabă de Dumnezeu? Chiar trebuie Dumnezeu să-i spună cum sunt cănile la templu? Dar dacă în loc de 3 coarne avea 4 coarne, ce se întâmpla? Am înțeles că lucrul pe care noi îl neglijăm câteodată e de mare însemnătate. Cu vechimi în pocăință ajungem să spunem, asta nu-i nimic, frate. Asta nu-i. Se mai uită Dumnezeu la astea și eu sunt aici să vă spun, Dumnezeu se uită la toate lucrurile.
și că în trăirea noastră a unei vieți de pocăință trebuie să fim foarte, foarte atenți la tot ce a spus Dumnezeu ca să înfăptuim. Am citit din Cartea Genesa și m-am oprit la un om care n-a ținut cont de un detaliu, de un amănunt, de o poruncă a lui Dumnezeu. Și de la el ni se trage și nouă blestem și moarte și multe. Grădina Raiului. N-am avut ca să cercetez, nici nu știu dacă voi afla vreodată cât de mare era, câte hectare avea grădina asta. Oricum nu era un părculeț mic, avea patru râuri de apă care o uda. Domnul Dumnezeu a făcut să iese tot felul de pom. Dar sunt multe feluri de pom. Mă gândeam odată să caut, n-am mai avut timp. Câte specii, câte soiuri de pom fructifere ar fi? Eu cred că mulți. Și eu văd acolo grădina Raiului întinsă pe hectare, poate, aranjată frumos așa, cu tot felul de pomi, un rând de caiș, unul de corcoduș, nuci, mere, pere, pruni, cireșe, banane, portocale, mai spuneți voi, kiwi, mulți copaci. Și Domnul i-a spus Adam, după plăcere din tot ce e aici, după plăcere. Eu nu știu câte luni trebuie ca să probeze toate fructele. Și i-a spus Adam, vezi astea, poate erau 1000, hai să spunem 1000 de copaci, erau, cred că 1000, poate mai mult. I-a spus, ai voie să mănânci din toți. Uite, ai unul, n-ai voie să mănânci de acolo. Știți de unde a mâncat Adam? De acolo. Spuneți în care e logica. Hai că titlul meu nu a avut logică, mărunțișuri mari. Dar spuneți în dumneavoastră care a fost logica, ce au gândit, ce a raționat Adam când a lăsat mii de pomi buni și s-a dus în mănânciul de unde n-avea voie. De exemplu, atunci când vorbim de roadă, Galateni 5, 22, roada Duhului dimpotrivă e dragostea. Și m-am oprit la roada asta. Am spus, acolo o bucată de grădină, de rai, erau copaci care se chemau dragostea. Și făcând proporția, am spus, măi, 1 la 1000. Să știți că în creștinism, nouă ni se îngăduie multe lucruri. Multe lucruri permise. Că în Hristos e legea slobozenie, dar nu orice. Și mă uit acolo la dragoste, spune Dumnezeu, noi avem voie să-L iubim pe Dumnezeu. Dar nu așa, din toată inima, din toată puterea, din tot cugetul, să-L iubim. Avem voie, îl iubim pe Dumnezeu, da? Dumnezeu să ne ajute. Avem voie să iubim creația lui Dumnezeu. Și răcoarea din pădure, da? Și izvorul care curge, și libelula, și elefantul, și florile. Aici sunt surori care iubesc florile, da? Aveți voie, nu-i păcat. Iubiți flori, îngrijiți-le, umpleți-vă grădina de flori, că avem voie să le iubim. E creația lui Dumnezeu. Avem voie să iubim pe oameni. Eu am voie să o iubesc pe nevastă mea. Și voi? Da? Nevasta să-și iubească bărbață și copii. Avem dreptul ăsta și mare drept. Că dacă ne spunea Domnul, măi, după ce pocăiți, să nu mai iubiți nevestele. Nici nu puteam trăi pocăința asta. Dar acum aveți voie. Încep cu iubirea din familie, continuăm cu iubirea din adunare. Avem voie să iubim pe frați. Și uite câte lucruri, uitați-vă câți frați aici, eu am voie să iubesc pe toți. Nu-i mult? Lucruri permise de Domnul. Am voie să iubesc și pe oameni. Cu dragostea de frați, iubirea de oameni. Eu mă gândeam că între pomii ăștia era și un măr mai pădureț, mai acru, că spune că să iubim și pe vrășmașii noștri. Nu știu ce gust are fructul ăsta, dar e dreptul nostru, avem dreptul. Și în spectrul ăsta al iubirii, din pomii ăstea, din roada asta bună, avem o iubire interzisă. 1 Ioan 2,15. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Mai cum se face că nu reușim să iubim pe frați, nu reușim să iubim pe cei din casă, dar reușim să iubim lumea? Spuneți-mi voi, care e logica?
Și apoi nu l-am mai judecat noi pe Adam așa de tare. Mergem mai departe. Doi fii al lui Aaron, Nadab și Abihu, arși. La cortul întâlnirii veneau mulțimi de oameni. Unii erau poate disculți, alții mai dezbrăcați, fiecare mai bogați, mai săraci. Dar între cei prezenți era tagma preotească. Băieții lui Aaron de departe erau altfel, se vedeau îmbrăcați frumos, cu tunică de in, încinși, cu urim, cu tunim, toate pe dânșă. Păi toți ochii erau asupra lor, toți se uitau la dânșă. Ei aveau ceva de făcut acolo, aveau fișa postului, trebuiau să facă ceva și erau în văzul tuturor, apreciați de toți. Și când venea un evreu năcăjit din Berșeba sau știu eu, din Dan, să aducă o vită, ei o cercetau, dacă corespunde, o luau leviție, o înjunghiau, trebuia să dea, avea mult de lucru. Cornele copite, măruntaie, piele, bălegarul să scoată din tabără, să-l ardă, să despice cartea, spada într-o parte, grăsimea într-o parte, avea mult de lucru, să le pună pe altar, asta le-a poruncit Domnul. Băieții ăștia au făcut ceva. La treaba multă care trebuiau să o facă și le-a poruncit Domnul să o facă, ei au mai făcut ceva în plus. Nu știu, din râmnă, din neatenție. Spune cuvântul Domnului în Levitic 10 că după ce au pus acolo jertfa, au luat cădelnița, au pus tămâie și au adus foc străin pe altar, lucru pe care Domnul nu l-a poruncit. Că mai înainte, dacă citim, aduce Aaron o jertfă. O aduce după legea care i-a fost dată. Coboară de pe treptele altarului, intră cu Moise în cortul întâlnirii și când iese din cortul întâlnirii, coboară slava Domnului, un foc, un trăsnic, cumva un fulger, o venit din cer, o aprins jertfa, o mistuit-o, evreiul căzut cu fața la pământ, s-a bucurat. Focul reprezentând prezența lui Dumnezeu. Nu știu dacă la Nadab și Abihu o aștepta să vină focul sau nu m-a așteptat, ei au pus ei foc. Lucru, repet, pe care nu-l poruncise Domnul. Asta a adus, zic eu, multă confuzie în mintea evreilor. Jertfa trebuia mistuită, trebuia Domnul să aprindă focul. Dar dacă l-aprind eu, e problemă? E un mic detaliu. Am aprins eu, jertfa s-a mistuit. Că și la noi, în adunările noastre și aici pe albini, am vrea ca să lucreze Domnul, să coboare focul sfânt din cer, focul Duhului Sfânt, da? Să primească jertfa. Și dacă nu, mai aprindem noi câte un foc. Dar e foc străin, e foc omenesc. Și dacă nu-i manifestarea și prezența Domnului simțită, o imităm noi, așa, omenește, când ne pricepem. Dar lucrul ăsta nu ne-l-a poruncit Domnul. Și din preoți de seamă, au căzut arși înaintea Domnului și fără drept să fie bociți măcar, sau plânși. Fratele Beni a spus o poezie cu ascultarea. Și mergem și la omul ăsta pe nume Saul, fiul lui Chiș, din seminția lui Beniamin. Pus de Dumnezeu ca împărat peste Israel, acceptat în final de Dumnezeu, și are două lucruri în care nu-i atent, două amănunte. Amândouă s-au numit neascultare. Samuel, capitolul 13, porni războiul cu filistenii. Samuel i-a spus lui Saul, mă aștept 7 zile. Eu vin și aducem împreună o jertfă Domnului. Știți cât o aștepta Saul? 7 zile. 7 zile o așteptat. Și așteptarea e grea câteodată. Un minut e greu să aștepți. Da, pe o zi. Și eu îl văd acolo, filistenii veneau. Evreii erau ascunși prin laști, prin vâlcele, prin crăpăturile pământului.
Și îl văd pe Saul, dită mai bărbat, mai mare, mai înalt ca Ilipua. Îl văd așa, stând cu mâna streașă la ochi. Mă, dar nu mai vine Samuel ăsta, nu mai vine Samuel. Și crește neliniștea. Și poporul își pierde răbdarea. Și Saul își pierde răbdarea. La un moment dat strigă, aduce-mi efodul. Aduce efodul, aduce jerfa și pe când aducea jerfa, vine Samuel. Samuel era după colț. Acolo era. Eu zic că a așteptat 7 zile fără un minut. Că așa i-a spus Samuel, 7 zile. Dar uite că îl găsește Samuel vinovat și spune, dar pentru ce n-ai ascultat? Măi, să aștepți 7 zile și să nu mai ai 5 minute răbdare? Eu știu, frate, că îl așteaptă pe Domnul de ani de zile. 10 de ani de pocăință. Și acum, pe ultima 100 de metri, îl pierde în răbdarea. Nu mai putem aștepta? Nu mai putem răbda un pic? Că Domnul vine, frate. Și Domnul nu vine târziu. Și s-a cântat o cântare. Domnul nu greșește niciodată. Și Saul a fost mustrat pentru neascultare. Și apoi trimis să îl nimicească pe Amalec, să treacă prin ascuțișul sabiei orice vietate, și Saul ascultă. Doar ca să mobilizezi armata lui Israel, să stai de vorbă cu căpeteniile, să le chem la sfat, nu erau telefoane mobile pe atunci. Și i-au adus pe toți și i-au înarmat cu armăsari, cu armament, cu traista, cu ovăz, cu pâinea în traistă, cu săbii. Mergem, îl omorâm pe Amalec. Dar aici a fost multă ascultare, frații mei, multă ascultare și mult efort. Și se duce la Amalec ca să nimicească, dărâmă cetatea, nimicește copii și femei și bătrâni, totul, și animalele nimicește. Să vezi ostași cum fug cu sabia după capre să le omoare, cum fug cu sabia după o oaie pe câmp să o omoare. Multă ascultare. Numai că au văzut niște berbeci mai frumoși, puțin, nu mulți. Și vine Saul, ce ai făcut, îl întreabă Samuel. Am făcut după porunca Domnului, dar cu behăitul ăsta. Ce se aude? Melodia asta. Știi, sunt melodii câteodată care seamnă behăit. Sunt și din astea. Să ne păzească Domnul de astea. Și Saul spune, nu eu, poporul, dar nu pentru el, că avea el să facă fermier. Nu, nu. Eu am poporul ales ca să aducă jertfă Domnului, să-i aducă tot Domnului berbecicia. Știi ce spune Samuel? Oare iubește Domnul jertfa mai mult decât ascultare? Mult, mult, mult o asculta Saul. Puțin nu a ascultat și l-a costat. Mai am exemplul unui om și cu asta închei predica, tot un om fără minte. Nici nu știu cum să îi pun titlul la păcatul lui. Că era păcătos. Eu am spus, iubire de sine, poate. O ajuns, era un împărat mare, domnea peste 127 de ținuturi. Câte țări, câte guverne, câți generali erau acolo, nu știu. Dar la mare cinste a ajuns unul cu numele de Haman. Și împăratul a dat o poruncă așa, tot să se închine lui Haman. Și acum iese Haman de la împăratul și merge spre poarta cetății, că acolo era întâlnirea. Și acolo sunt 100 de oameni. Și erau căpetenii, și erau generali, și erau locotenenți, și erau oameni de rând, și erau săraci. Cum îl vedeau pe Haman? Toți se plecau în fața lui, îl salutau. Unul? Nu. Unul nu voia. Știți cum îl chema, nu? Mardoheu. Așa de tare s-o supăra Haman. Și-a făcut război cu el, nu numai cu el, tot neamul lui. Și eu am vrut să-i spun, măi, Haman, dacă 99 tu se închină și te aplaudă și te recunosc, nu-ți ajungi? Și ăla, unul vrei? Nu știu cum se cheamă păcatul ăsta. La ultimele alegeri au fost pus păstorii de la noi la votul bisericii. Noi am cerut, măi, hai să vedem ce părere au frații despre noi. Eu am avut 97%. Cu aceea 97% n-am avut treabă. Cu aceea 3% și acum am treabă.
Și m-am dus acasă, am spus, măi, cam cine n-a putut să mă voteze? Vreo doi am bănuit eu, nu dacă e vot secret, vreo doi nici acum nu știu. Și până la următoarele alegeri am să mă gândesc tot la ei. Și așa tot mă gândeam, băi, Dragoș, dacă ai un 97%, vreau să te iubesc, te opresc, lasă-mă pe aia trei. Ce crezi că-i poți lăsa? Oare cum se cheamă păcatul ăsta? Ne războim cu nimica și pierdem războiul. Eu închei predica. Dorim să mai ascultăm cântări, poezii, rugăciuni. Am primit așa un gând din predică pentru Cluj. Mărunțișuri mari. Oameni buni, pocăința nu stă numai să nu bei, să nu fumezi. Mai are câteva lucruri pocăința și noi trebuie să ținem cont de toate amănuntele, de toate detaliile, că Dumnezeu e un Dumnezeu foarte pretențios într-un fel. Un Dumnezeu care contabilizează totul. Nu cumva... La Suceava era o soră, lucra la fabrica de șireturi. Eram copil mic, n-am auzit povestea asta. O soră pocăită, dar mai lua câte o pereche de șireturi în poșetă, că avea copii, mai vindea, mai băga la șireturi. Și într-o seară visează un vis, eu știu și sora. Se făcea că era răpirea. Și ea a avut o putere să înălța și să înălța un pic și iară străge înapoi. Când s-a uitat, era legată cu niște șireturi de pământ. Și s-au dus, m-au spus atâtii pocăitri, băi, nu mai puneți mâna, că la Dumnezeu nu-i place. Am și eu pereche de șireturi. Pe lângă ce afaceri fac oamenii, perechea aia de șireturi. Dumnezeu e un Dumnezeu al amănuntilor. Și eu închei predica zicând, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Țineți cont, vă rog, de mărunțișurile astea mari. Amin.